A venit să trage în brază, că viitorul jucat și viitorul din Carpați, iar vremul de pristat este clubul Arad. Avem voi cu stele în frunte, cum e pe la noi la munte, iar în clubii de argint, cum e altul pe pământ. La urei cu zurcălăi, un alt lucru mai flăcăi! Domnule primar, am venit aici din Vale, de pe Valea Codrului, în mijlocul poporului, ca să mulțumim în corp că a fost un an cu spor și l-a făcut domn primar cel mai harnic gospodar. Că ce ne-a promis de mult, anul ăsta a făcut, a turnat asfalt pe Vale, nu mai mergem prin noroaie, avem apă la buton și pe drum avem neon. Pentru asta, frățioare, să zicem cu toții tare, să ne trăiți domn primar cu cei din Consiliul Local și cu cei din primărie, să ne trăiți ani o mie. Mâna vă! Domn primar, nu n-am uitat ce dată Crăciune ăsta. Ne-a bucurie mare că avem ducă mare. Să ne duc pe noi la școală, să avem gata ușoară. Nu ne udă ploile, nu ne dă picioarele. Pe drum nu mai înghețăm, la școală ne ducăm. Asta e treaba frumos, pentru de ce ați făcut? Ce ați făcut? Părinți, iar noi mulțumim frumos, pentru ce ați făcut, părinții mulțumesc mult. Pentru asta ne plăcăm să strigăm cu toții, hei! Domn primar, școlari, nici de la noi nu v-a uitat nici ei, căci acum la școală au o viață mai ușoară, că școala e renovată, n-a fost niciodată termofane și parchet și un acoperiș cochet, căldură centralizată cum n-a mai fost vreodată, căldură centralizată cum n-a mai fost vreodată, pentru asta căscare să mai facem o strigare, primarul să ne tăiască și satul să apărească, la urechi cu privine, vreați cum mă plăcăi! Lasă bună privitoare, ai o față ca o floare, ia alege un flăcău care crezi că nu e rău. Cum să știe să vă zic, flăcăii nu fac nimic, cheltuie banii degeaba, de muncește tata. Bun băieți să avem în țară, toți stregarii de afară, nu le trebuie sacră plug, nici căruță și nici stal, de muncă nu au habar. Merge strâns cu geasa ruptă, bate o verigă în burtă, prinde un las de oi de gele, pune table prin spâncere, scutură din cap și coate și de foame nu mai poate. Caută să se însoare, frate, mai vrea și o fată mare, mai vă casă de mâncare, vrea și șpiți și lux și hale. Dacă trece unul un an, vrea să fie el baștan. Am văzut destui în viață care vor ținuți în brață și se dau rotunși și spei, scuturați cu zurgalăi și strigați cu toții, hei! Să nu-i tai fata din casă, când crește și te răsfață, și te ia cu tăhărelul, de se poartă plâns camelul. După 1, 2, 3, este vai de mama ei, și din buzorul de fată vine acasă dărâmată. Iată ginele plâns, care era atunci un sfânt, nu fuma și nici nu bea, doar din când în când cafea, cu privirea tot în jos, arăta politicos. Pune până de la mână și strigați o săptămână, mânează! Ziceți, prieteni și amici, am dreptate până aici? Vedeți fetele ce fac? Ia veniți cu mine în parc, să vedeți din cap ce scoate și apoi să-mi dați dreptate. Doar știți cu toții bine, azi nu mă e rușine. Când eram tine odată, le serveam cu ciocolată, cu cafea, cu ceai și suc, nu cu whisky, bere, ciuc. Azi spune, hai cu mine, dor, asta-i prețul la amor.
n-ai mașină supărată, nu-i problema, fie altată. Ce să mai vorbi ieșare? Să stricați în gura mare, mânează! Mamele ne învață, frate, cum să se poartă bordate, chiminoși și jliți în față, bichinei, necați cu ață, buza strânsă, sânii afară, dă-o dracului de școală, și atâta oboseală. Ca toată și vopsită, domnișoara-i mulțumită, iar anul care vine o să ducă și mai bine. Discoteci în vinișoare și câte mai multe parare. De urata mai ura, dacă e că v-am plictisat, pentru asta încheiem și o am pun pe urât. La mulți ani cu sănătate, aveți de bună parte și acum la pumușor, la anul și musor, mânează! Bună ziua și bine ați venit la festivalul anual care are loc pe scena din fața primăriei Comunei Rosteana, în calitate de primar.